Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Povestirea de astăzi este inspirată din Biblie, din Evanghelia după Marcu, capitolele 11, 12 și 13. Simon din Cirena. Gezer Beor, dar ce faci tu la Ierusalim? Am venit să sărbătoresc Paștele, bineînțeles. Așa e. Cu atâta muncă tot mai des uit de suflet, răspunse Simon oftând. Cum e recolta anul ăsta? Va fi bine. Cu ajutorul lui Dumnezeu am avut un an foarte bun până acum. Mă bucur să aud asta. Cum mă bucur să aud muzică. Orașul acesta este cu adevărat binecuvântat. Simon privi spre poarta cetății, surprins și el de cântecele care răsunau dinspre coloana de oameni ce intrau în cetate. Aglomerația era ceva obișnuit, dar muzica era mai rară. Haide, te ajut cu grebla, propuse Gezer și se amestecară în mulțime. Ai unde locui? Încercă Simon să afle, dar zgomotul era prea mare și Gezer nu-l auzi. Privea încântat spre oamenii care cântau în stradă așezând ramuri de finic și chiar haine în fața unui bărbat care înainta încet în mijlocul lor, cărare pe un măgăruș. Osana, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului! Se auzi un glas, apoi altul. Binecuvântat este împăratul, fiul lui David, slavă în locurile preanalte. Întreaga mulțime repeta, Osana, Osana, slavă în locurile preanalte. Acela e el, strigă Gezer apropiindu-se de Simon. Nu știu cine e, îi strigă Simon înapoi. Este Iisus din Nazaret, fiul lui David, împăratul care vine. Îi lămuri un străin cu ochii plini de lacrimi, care își continua apoi cântecul, rămânând în urma lor. Am auzit despre Iisus din Nazaret, îngăimă Simon, încercând să-l vadă mai bine pe bărbatul de pe măgăruș. Erau lacrimi și pe obrajii lui și măgărușul, gândea Simon, nu e cea mai inspirată alegere pentru un împărat. Se potrivea însă cu ce auzise despre Iisus. Fiul lui David? Îi întrerupse Gezer gândurile. Ăsta e un titlu mare pentru un muritor. Unii cred că el este Mesia. A făcut multe minuni pe care un muritor nu le-ar fi putut face. Serios? Se miră Gezer. Și tu crezi că este Mesia? Nu sigur. Dacă ar fi Mesia, atunci n-avem nicio șansă să ne eliberăm de romani. Iisus din Nazaret nu este soldat, cu atât mai puțin comandant militar. E dezamăgitor, sincer, să ai un împărat care intră în cetate pe un măgăruș. Dar oamenii par să-l iubească, argumentă Gezer entuziasmat. Păi a ajutat pe mulți, i-a vindecat pe mulți. De fapt, nu am auzit altceva despre el decât că face bine. Se mai contrazice cu fariseii și cărturarii pe învățătura strămoșească, dar cam în toate sunt de acord cu el. Unele învățături sunt împotriva oamenilor și eu nu cred că Dumnezeu le-a dat așa. Cei doi și-au continuat discuția, mergând în ritmul mulțimii până când au ajuns în fața templului. Acolo, o parte dintre bărbați au intrat în sfântul locaș, iar ceilalți din mulțime și-au văzut de drumul lor. Simon și Gezer au reușit astfel să se apropie de Domnul Iisus și să-l audă vorbind cu ucenicii. Dar, învățătorule, uite ce pietre și ce zidiri, îi spuse cineva arătând spre zidurile templului. Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră, răspunse Domnul Iisus privind în jur. O, Ierusalime, care omori pe proroci, dacă ai fi cunoscut măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți aducă pacea. Ce vrei să spui, Doamne? Veți auzi despre războaie și vești de războaie, foamete, boli și cutremure de pământ, dar să nu vă fie frică. Viața aceasta și tot ce ține de ea este pământ și trebuie să se întoarcă în pământ. Dar cine ascultă cuvintele mele și crede lucrarea mea, va primi o viață din Duhul lui Dumnezeu. Intrând în templu, Domnul Iisus a supărat văzând din nou schimbători de bani și animalele care erau vândute înăuntrul casei lui Dumnezeu. Casa tatălui meu este o casă de rugăciune. Nu faceți din ea peșteră de tâlhari, striga el răsturnând mesele comercianților și eliberându-le marfa.
Ca de nicăieri, farisei și cărturari au apărut să-și apere afacerile și mare tărăboi s-a pornit, deși Domnul Iisus plecase dintre ei. Era acum în încăperea unde se aduceau darurile de bunăvoie închinate lui Dumnezeu. Simon și Gherer, mereu pe urmele Domnului Iisus, erau prezenți. Profitând chiar de ocazie, Gherer scoase punga grea cu bani și numără zgomotos o sumă consistentă. Aruncă apoi monedele de aur, una câte una, în cutia darurilor, astfel că în spatele lui se formase coadă de oameni care așteptau să aibă loc la cutie. Terminându-și jertfa și întorcându-se lângă Domnul Iisus, îl auzi spunând celorlalți: "O vedeți pe femeia aceasta?" Toți priviră spre bătrânica căreia îi venise rândul la cutie. Era acoperită din cap până în picioare în negru, semn că era văduvă. "Ea a dăruit cel mai mult dintre toți," continuă Domnul Iisus. "Cum așa?" izbucni Gherer. "A dăruit poate 2 bănuți," argumentă, știind cât dăruise el. "Da, a dăruit 2 bănuți, dar sunt tot ce mai avea ca să trăiască. Prin credință, ea a dăruit lui Dumnezeu totul," răspunse Domnul Iisus, zâmbind. "Răsplata ei va fi pe măsură." Dragi prieteni, suntem tentați să judecăm lucrurile după ceea ce vedem, un împărat călare pe măgăruș, o construcție grandioasă sau o văduvă săracă. Dar Dumnezeu privește spre lumea aceasta și vede doar pământ și suflete. Pământul va pieri, dar sufletele vor trăi veșnic, fie în rai, fie în iad. Aveți grijă de sufletele voastre.